Da, bun, bine ați venit la o nouă rubrică numită Verdeața în supă. Dacă nu știați, eu sunt verdeață, pentru că păr verde și... Da. O să facem o mâncare nouă, aceasta este o rubrică nouă în care facem mâncare. Mâncarea sunt ouăle umplute. Cartofi umplut, da. Ai stricat surpriza. Deci nu poți să crezi, te bați cu telefonul. În fine, glumea, nu o să bat. Da. Primul pas e să faceți maioneza. Sau dacă maioneză vegană. Nu știu. Nu știu cum să zic și mi se și descarcă telefonul. În fine, ca să faceți maioneza vă trebuie ouă, adică un ou, mult ulei, îl puneți un pic, un pic. După aceea, când devine mai gras, puneți muștar și sare. Eu recomand mai multă sare. Da. Bun, după ce ați făcut această pastă, maioneza asta, trebuie să faceți încă o... Adică să tăiați ceapa. Bunica mea o să o taie, pentru că eu filmez și nu prea știu cum să o taie. Dar credeți-mă, eu am făcut maioneza, doar eu. Și în timp ce faceți următoarele chestii, trebuie să luați și niște cartofi și să-i puneți să fiarbă, cartofii fiind tăiați. Sunt cam mari, dar voi puteți să-i faceți mai mici. Cred că rețeta e chiar cu cartofi mai mici. În fine, eu am improvizat cu bunica. Și când o să se fiarbă, trebuie să îi scobiți. Explică tu. Scobiți după ce cartofii s-au fiert, fiind crăpați în două cartofii, în jumătăți. Am zis asta. Îi pui la fiert și după ce s-au fiert, îi scobești în mijloc și în mijlocul respectiv îl faci un pireu care îți vine amestecat cu maioneza în care Și punem... asta. Și cu ceapă. Și cu ceapă verde. Și putem să punem și un pic de verdeață. Da, adică un pic de verdeață. Puteai să zici altceva, că eu sunt verdeață. Da, eu sunt verdeață. Păr verde. Și îi dăm la verdeață să-i mănânce. Eu, mâng. Bun, nu am folosit ouă cumpărate deoarece în fabricile din America și unele și din România găinile sunt tratate foarte rău. Adică o să pun câteva linkuri pe Facebook și o să le vedeți. Și da, e foarte rău, nu o să mai discut, o să vedeți voi cu ochii voștri. Atenție, e foarte deranjant pentru unii vizionatori. Deci, dacă vreți să nu vă uitați, nu vă uitați. Bun. Bun, am revenit la meniu, la procesul de fabricare a cartofilor umpluți sau ouălor umplute. Ouă de pământ. Da, exact, ou de pământ. Apropo, o informație amuzantă. Cartoful se mai numește și mărul de pământ. La fel și portocala, care se numește tot un măr, și banana ceva măr și alte... Da, alte fructe. Acum, dacă tot venim vorba de cartofi, să iei și o chestie despre cartof. Bun, revenind la meniu, da, acum ar trebui să punem ceapa verde împreună cu sare. Vedeți aici sarea, zice că să luați o lingură și să... Uite cam cum pun eu sare. Iau mai multă opresar, iau opresar și fac asta de vreo 5 ori. De vreo 3 ori la început și dacă nu sunt bucuros cu rezultatul care e mai tot timpul, de încă 2 ori. În fine, voi puteți să o faceți oricum vreți.
Bun, aici este restul de cartofi care a stat adică cartofii din Scobiți. scobiți, așa, nu-mi găsesc cuvinte. Am câte vocabularul sus. Da. Sau la școală. Prea multă engleză. Uiți română. Serios, deci am uitat română de la atâta engleză. Bun, acum băgăm cartofii, adică bunii pune cartofii și o să-i amestec. Și trebuie să amestecăm, da. Adică filmează tu că eu o să amestec. Hai să mă scoți. Sau poate, cred că pot să filmez eu. Dar nu știu dacă chiar o să se vadă. Da, încerc, Mihai, să nu dai jos. Da. Da, ține tu, filmează tu. Stai că mă aștept pe mâini. Așa, și acum Stai, pune și ține. ceapa. Da. O pui toată ceapa. Lăsăm să mai ornăm cu ea, atât. Da. Mai ales pentru ornat. Uitați-l, acesta este bucătarul, da, bucătarul nostru. verdeață. Bucătarul- Motoul meu, ca și verdeața din supă. Nu ajută cu gustul, dar face supa să arate bine. Motoul lui verdeață. Să-mi Ea, descarcă? da, se descarcă, din păcate, cât 20%. Nu știu. În fine, nu se știe. No, știi ceva? Pune-l la încărcat și ne facem o pauză. Hai. Da. Bun. Pauză time. Pasta. Da, bun, am adăugat puțină boia, foarte puțină și niște piper ca să fie mai aromat, bun. Și acum o să umplem cartofii care nu arată chiar atât de bine. Nu mai povesti cu tăcicele că nu arată Da. foarte bine. Haide! Bun, aici este produsul final. Am adăugat și niște boia și verdeață. Nu pe mine, nici părul. Nici părul meu. Și avem și un musafir, am uitat să menționez asta. Tante Ileana, Da, tanti Iliana. finalul bunii. Bun, și... Și de acum vă dorim poftă bună. Da. Bun, cei doi bucătari și... Se vede? Da, se vede, cred că. Da. Bun, și la revedere pe data viitoare, verdeață, pace!